Elena, bună seara! Bună seara, Ghenadie. Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, ea va descoperi în timp real totul. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, ia o poziție cât mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te la maxim. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de unirea din 24 ianuarie 1859. 1, 2, 3. Ce emoție dominantă îți apare când auzi cuvintele 24 ianuarie 1859? Rumoare se simte. O stare de panică, stres și teamă de instabilitate se percep înainte de acest proces, iar unirea este impusă. Nu este o alegere. E o strategie. Așa se percep, așa vin cuvintele. Este impusă de către cine? De Imperiul Austro-Ungar. Asta am văzut. În ce culoare energetic între când te conectezi la Bucureștiul și Iașul anului 1859? Am înțeles ce ai spus, culori și n-am înțeles restul. În ce culori energetice între când te conectezi la Bucureștiul și Iașul anului 1859? Gri, deschis. Teamă, panică, stres. Această rumoare se simte această teamă era dacă nu se semnează, dacă nu se reușește. Acelor care aveau de îndeplinit această sarcină, ducerea îndeplinire a acestei semnături, deoarece s-au luat bani pe această unire a unor principate, fiind unite înseamnă aderența
și supunerea în spate, în culise, se percepe în continuare Imperiul Austro-Ungar. Acolo se joacă totul. Restul de partea română sunt doar scenariști, iar percep inclusiv totul se joacă la scenă deschisă pe scena României. Aceste principate sunt doar de a prelua conducerea, de a înlocui un vechi obicei cu unul nou și totul e sub se percepe simbolul masonic, sub un singur simbol. E ca și cum te supui. Asta se vede. Oricum toți erau, se știe, dacă se caută în istoria nedată la școli, există. Toți erau masoni din conducere, din diferite loje. Se știe că din vechime toți care au condus această țară sunt adepți a unor loje masonice. Deci, în istoria nespecificată în școlile și în învățăturile știute, să spunem cu ghilimele, toți aveau aceste însemne. Ce vibrații simți în jurul figurii lui Alexandru Ioan Cuza? Vibrațiile date de mm, simbolistica folosită, care o are pe spate, care atrage cât mai multă energie de supunere la nivel subtil din partea adepților. Este un fel de propagare în masă într-un sistem piramidal de extragere a unor energii într-un singur punct. Se percepe la nivel de partid, să spunem. Acest simbol cu chenarul, cu ce e acela? Nu chenar. Arc, semi, nu îmi scapă cuvintele. Nu e chenar. Simbolul masonic, da? Da, se percepe foarte mare, foarte puternic deasupra. Iar el, oricum, era un adept al acestui cult. Iar el este pus în scaun de dinainte de a făptui această unire. Mă duce imaginea tot către Imperiul Austro-Ungar. Directivele nu se dau din România, se dau din exterior. Mi-apare încă o dată că totul a fost pus în scenă cu mult mai de mult timp, ca și ce urma să se întâmple cu această unire, da? Unirea aceasta e ca și cum este o cortină care acoperă ceva ce nu trebuie știut, spus, văzut de către populația de rând și dată la nivel de conștiință colectivă ca un bine făcut populației. Asta vorbim de planul fizic, de lucrurile nespuse, nescrise,
nevăzute. Ce observi în planul metafizic legat de aceste evenimente? Se observă simbolistica aceea de cap de dragon cu corp de șarpe lung pe această țară, ca din planul metafizic, ah, ca și conducere energetică. Energia îi aparține acestei entități. Ideea în arcul subcarpatic se percepe o facțiune de ADN arian care se ascunsese cu, să spunem așa, îmi vine cu 3 milenii în urmă, ca și o mică comunitate, dar care s-a dezvoltat, s-a înmulțit, iar de cealaltă parte, de exterior a arcului, se percep ca ADN energetic, era să zic pui, dar sunt ADN de pleiadieni, care de-a lungul istoriei și vremurilor s-au mixat ca și hibridare cu, îmi vine să spun, cu sciții, așa vin informațiile, și-au mixat acest ADN de 100% pleiadian, sunt niște migranți din părțile nordice ale Europei, iar Blonzii? nu încurcăm blonzii cu mari blonzi cu pleiadienii, seamănă, atenție la ADN, iar din zona siberică se percep această specie ariană care un 0,5% și-a găsit spațiu de, cum să spun, refugiu în interiorul lanțului subcarpatic, unde practic s-a vrut a se menține încă într-o puritate acest ADN, neștiindu-se de către nicio facțiune de, orică erau pleiadieni, ori arieni, niciunii dintre acești umanoizi, vorbim de milenii în urmă, nu știau de interiorul acestui lanț muntos, ce entitate locuiește, cu ce energetică. Dar cumva între rasa aceea ariană, care sunt foarte puțin numeric, din interiorul lanțului scarpatic, comparativ cu ceilalți pleiadieni care și-au găsit de-a lungul istoriei, prin mixarea cu sciții și a ceea ce reiese din istoria Dacotraco a României este ADN-ul acesta energetic în acest spațiu locativ. Cumva această entitate care locuia ca și energetică
despărțea țara, ca să zic așa, teritoriul nu era o țară, o despărțea în două, cumva a facilitat ținerea la distanță între două o rase distincte de umanoism. Doar că, într-adevăr, rasa aceea ariană mulți ani și-au păstrat puritatea ADN-ului. Doar că energetica cumva influențează câmpul, dinamica și totul a acestei entități și ulterior, în timp, s-a ajuns la interferență cu cu acest dragon, ca să spun, ca și mm, un procent de 2%. Uh, se percepe acest dragon că nu a stat singur eon de ani. Uh, logică energetica și mișcările din interiorul Pământului tot timpul atrăgeau diverse, dar nu vorbiți doar de România, peste tot dacă te duci. Mișcările, energetica era și este într-o continuă modificare și atrăgea și alte rase și specii de entități cu o vibrație negativă. Fiecare dintre aceste entități sunt în căutare de, să spunem, de hrană energetică. Ce presiuni nevăzute simți provenind din Imperiul Otoman? În acel moment. La ce mă uit? La metafizic? La ce să mă uit? Începe de la metafizic, apoi treci la fizic. Se simte dominanță. Se simte același cuvânt, supunere. Ca și cum populația acestui țări îi este datoare și supusă Imperiului Otoman prin datorii materiale, bănești, pot să spun. Cumva, într-un moment, să zicem, energetic, nu. Într-un moment în care populația, conducătorii nu dispuneau de putere financiară, de ridicarea economică, au apelat de bunăvoie la Imperiul Otoman, la conducerea Imperiului Otoman pentru a fi ajutați cu o susținere financiară, ceea ce a devenit ca o dependență în timp. Ulterior, ajungându-se la o îndatorare atât de mare a conducătorilor de pe vremea aceea din spațiul România, ceea ce se știe România, față de Imperiul Otoman. Imperiul Otoman, în momentul când te ajuta financiar, îți percepea și dobânzi, cum știm noi, în prezent, la bănci. Deci aceste dobânzi existau de pe vremea aceea, adică nu este nu era o chestie că nu te ajută financiar,
dar era logic că se percep și dobânzi, taxe, tot felul. S-a ajuns la taxe și biruri foarte puternice, deoarece poporul român nu și-a plătit datoria. Dar nu poporul în sine, ci conducătorii. Conducătorii acestui stat român, pe vremea Valahiei, cum se numește, nu au plătit niciun leu, niciun ban, decât parțial, pot să spun, înapoi din datoria economică către Imperiul Otoman. Și atunci se vede cum Imperiul Otoman vine să-și ia drepturile. Doar că se vede cum conducătorii acestui stat valah cumva uh, se duc și către Imperiul Austro-Ungar și acolo discută altceva, ca și cum se vaită, ca și cum sunt victime ale presiunii otomane, ne spunând în totalitate adevărul, ascunzând, de fapt, niște lucruri. Nici aceia n-au stat degeaba, se percep și aceia ca și cum vin și se fac că te ajută cu, să spunem, în caz de, cu o forță de armată, să spunem. Dar și partea austro-ungară vine cu un ajutor, dar nu degeaba, ci cu o plată cu aur, tot așa se percepe din partea care o va plăti țara valahă către Imperiul Austro-Ungar. Uh, Ceea ce se știe din istoria scrisă, că tezaurul României sau tot ce s-a mai găsit de pe vremuri că erau plecate din țară, sunt de fapt plățile acestei țări către Imperiul Austro-Ungar. Acolo și-a plătit datoria, iar către turci și-a plătit jumătate. Se percepe aici informația. Nu plătești financiar sau material, se plătește energetic sau fizic cu diverse acțiuni, supunere, preluare de teritoriu. Cum se manifestă energia puterilor europene? Franța, Rusia, în sala unde s-a votat unirea. Din ce văd eu, Franța e ca și cum ulterior vinde un, îmi vine cuvântul trădare, vinde niște secrete fix Imperiului Otoman. După ce mm, se semnează, iar către Rusia se vede ca și cum atunci Cuza se își asumă un risc și totodată spune că orice ajutor care îl va primi din partea Rusiei, să spunem, își va onora datoria. Din păcate, aici se vede o neîncredere din partea Rusiei către poporul român, deoarece
această neîncredere se simte energetic, ca fiind răuplatnici din cauza ce s-a întâmplat către. Deci și Imperiul Rus auzise de la Imperiul Otoman că veștile oricum circulă, că nu și-a plătit datoria în totalitate de 100%, ci parțial. Deoarece și aici se vede că se semnează cumva că în caz de neplătirea unei datorii, tot va veni și va lua, nu un tezaur, se vede tot aur. Nu se percepe cuvântul tezaur, se percepe cuvântul aur. Pentru că se aflase de niște zăcăminte din zona Transilvaniei, minereuri de aur, care erau deja exploatate. La vremea respectivă, populația era ținută în foamete, nepunându-se la punct agricultura, dar erau exploatați țăranii în exploatarea aurului, în mina de aur, doar pentru vândut la extern, se vede, la exterior. Eu observ aici tot timpul între istoria scrisă și știută, fondul din spate e ca și cum acest Cuzan nu a ținut practic niciodată cu poporul român, ci el este doar un singur pion așezat pe un tron, supus unor ordine și executând niște ordine. În rest, este doar un jucător. Nu se percepe o empatie față de popor, față de populație, mai ales ținând-o în continuare în nicio dezvoltare, doar într-o supunere. Și tot timpul se percepe că tot ce venea din exterior, că din partea Imperiului Habsburgic, că din partea Imperiului Otoman, că din partea Imperiului Rus, nu se percepe ca și cum vine să ia apărarea, ci tot timpul ca o supunere. Majoritatea acestor imperii vroiau să, cum să zic, să treacă, se percepe această stare de victimizare a populației, pentru că fiind un teritoriu pus cam în tranzit, dar și datorită zăcămintelor din spațiu terestru, automat se percepe ca și cum fiecare dorea să pună mâna pe ceva. Vorbim de teritoriu, asta se vede. De lărgirea granițelor, de cuceriri. Fiecare, în istoria omenirii, peste tot în lume, se percepe că au vrut doar să cucerească. Ok. Ce dorințe tăinuite ale boierimii moldovene simți sub discursurile publice de unire? Ce dorințe cu? Ce dorințe tăinuite ale boierimii moldovene simți sub discursurile publice de unire? Discursurile publice sunt doar scrise și citite, nu există ceva din suflet, din cuget sau din simțiri. Este doar un script și atât, un scenariu deja scris. Impus, da? Da, iar boierimea a fost plătită. Această boierime moldovean a primit bani. Se văd monede de aur. Se văd punguți cu monede de aur. Să închidă gura și să joace un rol. Asta e partea nevăzută a istoriei. Ce rol a jucat frica în negocierile din spatele cortinei? Mai ușor de supus. Asta este rolul.
a unei frici, ești mai ușor de supus, de dominat, de călcat ca și teritoriu, de tranzit. Se percep două chestii care se atrag. În primul rând, mă duce imaginea iar către partea Imperiului Rus și partea de ADN arian, care ți-am spus că se regăsea și partea română a teritoriului României, în speță se dorea mixarea ADN-ului. De aceea Imperiul Otoman tot timpul au furat femei din partea Rusiei și României și Macedoniei și Bulgariei și toată zona aceasta pentru metisare, pentru încrucișare, pentru asta s-a luptat în spatele a tuturor ceea ce știm noi. ADN-ul. Pentru partea feminină care era dorită ca ADN. Din punct de vedere ezoteric, ăsta este, de fapt, de ce se duce către dominare și cotropire teritorială. În primul rând, lucrul acesta și, în al doilea rând, partea materială, zăcăminte, din zonele astea. Sunt în partea Rusiei, sunt foarte mulți munți, să spunem, cu uraniu, încă neexploatați. Încă neexploatați. Închipuiesc că de atunci se știa de aceste zăcăminte de uraniu. În România oricum s-a exploatat. Deci din partea nevăzută, metafizică, ezoterică, energetică, astea sunt de fapt adevăratele sensuri pentru cotropii. Restul sunt doar ce se știe. Ce simbolism nevăzut percepe în dubla alegere a lui Cuza? Am spus. E simbolul masonic. Compasul, că îmi scăpa cuvântul. Compas. Compasul. Și este cu ceva, percep sânge, ceva, un acord în spatele acestui compas se vede rasă reptiliană în care se dă un acord de cotropire teritorială a țării și o locuire. Pentru că populația română nu era atât de mare cum este în prezent, era puțin numeric și atunci Cuza prin asta își dă acordul, deschidere granițe și locuire. Se știe asta în istorie? Nu se știe. S-a spus? Nu. Sunt scrieri, în schimb, nespuse, nedeclarate public. Sunt niște scrieri mai vechi, percep niște foi mai vechiuțe, îngălbenite, dar niciodată expuse publicului. Niciodată. Cuza și-a dat acordul pentru popularea locativă cu alt ADN, adică se percepe în spate această rasă reptiliană care va veni și va popula cât mai mult prin impunerea ADN-ului. Că au carcase umane de diverse din partea cealaltă, că ai văzut cât mixaj este în ADN-ul poporului român, câte popoare au trecut pe aici și și-au lăsat sămânța și ADN-ul pe aici, se știe. Ce acord secret
îți apare în minte când auzi Convenția de la Paris? Mie în minte nu mi-apare nimic. Poate să-mi apară Bine, ca imagini. bine, număr de la 1 la 3, iar la 3 vezi ce acord secret este legat de Convenția de la Paris. 1, 2, 3. Din punct de vedere metafizic se vede, uh, se percep niște sticluțe cu un cu un ser. Ai spune prima dată că este sânge, dar nu este sânge. Material genetic? Nu. Stai un pic să disting despre ce e vorba aici. Uh, Se vede ca și cum această sticluță este luată. Nu e material genetic, este un ser care va fi, se vede cuvântul picurat, adus. Mamă, mamă, pentru femei de aici, din zona arcului subcarpatic, mamă, fix pentru ăstea care mai aveau cât de cât un 5% mai puteau să păstreze ADN-ul arian, vor fi drogate. Este acordul secret de a le lua, a le sălta, a le... Înțelegi ce spun? Da. Aia s-a întâmplat. Traiectoria este prin partea Germaniei, pe acolo pleacă. Aceste femei vor fi, pentru că din punct de vedere al ADN-ului mai erau foarte puțin la sută în în acea puritate de ADN arian și vor fi, noi spunem, vândute, da? Dacă tu accepti lucrul ăsta, înseamnă că ți-ai vândut propriul ADN. Aia s-a întâmplat. Ăsta e acordul secret, din punct de vedere metafizic. Restul sunt bani. Ca să vorbim din punct de vedere fizic. S-au primit bani. S-au primit bani pentru treaba asta. Cum au influențat interesele marilor negustori decizia de unire? Deci trebuie să vin de la Paris să mă duc înapoi în România. Mă lăsași pe la Paris. Când mari negustori din ce? Din zona teritorială românească? Da. Cum au influențat ce? Că n-am fost atentă. Cum au influențat interesele marilor negustori decizia de unire? Au văzut-o exact cum am vedea-o și noi, a ceea ce ni s-a spus. Praf în ochi, minciună, a înghițit gălușca, a luat-o ca și cum e un adevăr. Ca să vezi nivelul de conștiință, că nu prea era. Adică au crezut, au mers mai departe. Li s-a promis niște pământuri. Cam asta se percepe aici. Influență în sensul de beneficitate materială. Nu există prea mare, wow, cum să spunem, bănească. Oricum se sustrag taxe și de la toți. Și în momentul când ți se promite niște pământ, practic ești cumpărat, adică îți dau ceva mai mult decât poți,
Te am la mână. Cam asta se percepe. Pentru că într-un alt timp vor fi acest cuvânt te am la mână. Exploatat, să spunem. Ce promisiune dată de Cuza către reprezentanții țăranilor a rămas nescrisă? Că nu vor mai fi niciodată sclavi pentru niciun străin. Și de fapt nu s-a împlinit. Atunci au fost. Și de ce nu s-a scris, da? Exact, n-ai cum să scrie asta. Știa că nu are cum să scrie asta. N-avea cum. Efectiv, că știa că nu se întâmplă așa ceva. Unde în spațiu se simte punctul de cumpănă care a făcut unirea posibilă. Cumpănă. Nu prea are sens cuvântul alocat aici. Atâta timp cât totul a fost pus în scenă mult mai mult de dinainte, nu există cumpănă. Cumpănă aduce în dreptul ei ca și cuvânt un eveniment negativ, să spunem. Da. Doar că cumpănă este perceput de populație, conștiință, ca și gândire, dar nu a existat. Totul a fost calculat în prealabil cu mult mai mult timp înainte de evenimentele detaliate în istorie. Noi, populația de aici, de astăzi, care am citit istoria scrisă, dată, redată, nu am fost de față niciunul ca să știm cu adevărat adevărul din spatele cortinei. Așa că toți au înghițit doar ce li s-a turnat. Ce pact? Cumpăna asta ar Mhm. fi. Preluarea unui, știi, unui semi-adevăr. Din păcate pentru această populație. Ce pact neoficial cu puterile străine a rămas în afara tratatelor? Multe. Nu sunt pacte, sunt toate celelalte convenții sau tot pacte, tot acolo ajung, care le-am descris ulterior. Cum să spui că eu îți dau ție niște femei la schimb? Vorbim în limbajul autohton. Popular. Deci ar fi sunat chiar că n-avea cum să scrie asta. Nu poate fi scris pe hârtie așa ceva, da? Niciodată, pe altfel n-ar da bine la istorie, că fiecare țară, apropo de treaba asta, fiecare țară, în dreptul ei, în momentul când se fac scrieri despre istorie, despre evenimente, nu o să scrii părțile negative, o să pui doar părțile pozitive, ca în conceptul colectiv uman al celor care vor citi să reiasă că țara respectivă, populația respectivă a fost wow. Înțelegi? Dar fiecare țară în dreptul ei face acest lucru. Dar chestiile astea din culise nu se spun. Nu rămân scrise sau unele care au fost scrise nu au fost redate, să spunem, publicului larg, predate în școli, în jurnale, în ziare, în nimic. Sunt chestii nespuse. Cum să spui despre Eminescu, cu toate că s-a aflat că a avut o boală venerică? Păi, pe bune, îi scade din imagine. În conceptul colectiv
uman când el a fost un geniu al literaturii române, cum să spui că el în partea personală a avut ce a avut? Nu, mai bine se redă tot ce este bun, ce e frumos și ce e benefic, ca să se rămână în conștiința colectivă cu o imagine bună. Și este normal așa. Ce rol a jucat francmasoneria în rețelele de influență ale Unirii? M-ai făcut să și zâmbesc. Păi cum? Este rolul principal. Ei taie și spânzură. Ei au luat deciziile. Ce rol joacă și în prezent, doar în spatele cortinelor. Dar nu este ceva anormal. Ei conduc. Noi doar credem că sunt altceva. Deci ce înseamnă nivelul de filtrele mentale, hai să spunem așa. Credințele așa, astea mai neaușe. Un rol foarte important de luat de decizii, de mișcare, de orice, pe toată scena politică. L-au avut, îl au și îl vor mai avea. Și aici încheiem paranteza cu ei. Ce mesaj cifrat sau semne s-au perceput în corespondența dintre Iași și București? Era prea controlată ca să fie mesaj scris, ci mai bine ce mesajele, să spunem, coduri secrete erau verbale prin mesageri, prin verbalizate, care unii dispăreau subit, nici nu mai ajungeau înapoi. După ce a dat mesajul, îi dădea delete, cum spunem noi acum în mediul online. Delete îi dădea la persoană. Nu mai exista după ce a transmis mesajul. Încă erau mesaje ultra secrete, niște lucruri care nu se spuneau. Ce ar fi bine să nu fie spuse publicului? Pentru că e normal să rămână cu o imagine frumoasă, așa cum mi s-a expus. Da, așa e bine să rămână. Ce amenințare invizibilă a planat asupra delegaților moldoveni la București? Luarea pământurilor și drepturilor. Au fost de acord, au semnat. Unde au fost îngropate documentele compromisatoare care ar fi putut stopa unirea? Ceea ce spui tu acum cu documente îngropate compromițătoare este preluată din scrieri, dar uitându-mă în planul metafizic, nu a existat așa ceva. Întotdeauna vor exista și combatanți, adică fii atent, trebuie să existe o dilemă, să se nască, să se, înțelegi, un pic de sustragere, ca și cum există alții care susțin altceva, cum se numesc partide de dreapta și de stânga, de pro și contra, ceva de genul. În planul energetic se percepe doar din partea, spunem noi, jurnalistică, da? Care au săpat și au descoperit niște informații despre niște minereuri exploatate. Bun, nu se observă a fi îngropate, închise, ci mai mult arse, distruse acele investigații ale unor
jurnaliști. Dacă m-aș conecta la conștiința colectivă care a rămas și a speculat și a scris acest lucru, aș reda același lucru. Da, au rămas îngropate într-o oală. Se percepe o oală Cenușa, de... da? Da, dar nu este așa. Deci dacă eu mă conectez la o gândire colectivă care crede acest lucru și este destul de mare, aș reda fix de acolo și aș spune că e adevărat. Dar m-am depărtat ca să se înțeleagă. Nu mă conectez nici la ăia, nici la alții. Nu se percepe nicio îngropare a niciun nimic, pentru că s-au distrus niște dovezi ca investigații a unor jurnaliști, cum spunem noi în zilele de astăzi. Au descoperit niște, cum să spun eu, un trafic de aur, un trafic de altceva. Dar tot cine, ca și mesager, jurnalist, orice au dispărut. Înțelegi? Și chestia asta se practică nu doar în vremea, cum și în vremea comunismului și în prezent. Tot ce afli la o mai ce nu trebuie, cu dovezi palpabile, persoana respectivă dispare. Îi se face de dispariție. Delete. Delete exact ca în online. Da, cam asta se vede aici. Ce forță eterică a protejat proiectul Unirii de interferențele externe? Uh, Poate interferența externă a venit și nu că a protejat. Fii atent aici cum este pus în scenă și cum ai redat ca unde te-ai conectat, dar nu numai tu. Nu numai tu. Nu a protejat nimeni de forțe externe, toată lumea se duce către Imperiul Otoman, dar toată lumea a avut de câștigat. Din punct de vedere ezoteric revin la sustragere de ADN feminin din zona lanțului subcarpatic și vândute sau preluate. Mixarea ADN-ului, că din partea Imperiului Otoman venim cu un ADN de altă natură, se percepe acolo ceva întunecat, urât, o influență arhonică foarte mare. Așa. Din toate părțile, plus acordul cu rasa reptiliană. Asta este, de fapt, acea protecție de care spunem. Adică semnezi cu mine și îți protejezi spațiul teritorial și pune în granițe. Ai înțeles? Asta este, de fapt. Toată lumea a avut de câștigat. Și ăia, și ăia, și ăia. Au luat ce? Au luat ce au vrut. Și încă mai au. De luat. De dat nu dă nimeni. Ce preț psihic a fost plătit pentru unire sub o singură coroană? Hm. Supunere. Iar supunerea asta se simte și în prezent. Este impregnată la nivel de ADN în fiecare român. Da, nu de atunci, de mai de. Dar și atunci este iarăși o reactualizare de date. Cum s-a schimbat energia Transilvaniei în momentul proclamării unirii? Mm, la nivel de gândire a populației, pe o perioadă de timp, e ca și cum au crezut într-o siguranță, în sfârșit, un teritoriu marcat, da, odată ce rasa reptiloidă a venit și s-a încheiat acordul că da, uite,
trasăm granițe, noi vă apărăm ceva de gen. Noi vorbim de planul energetic, nu de un carcasa umană. Se simte un fel de siguranță, asta se simte. Trasarea unor granițe, unor limite, îți conferă o stabilitate, dar energetica scade a populației prin metisare, interferență, dar nu vorbim de energetica locului în sine. Pentru că se modifică și aceea în timp. Ce eșec diplomatic a fost transformat în poveste de succes? Totul este transformat în poveste de succes, uniunea asta. Foarte frumos spusă și redată. Și credibilă. Dar nu vreau să subliniez încă o dată că fiecare țară, în dreptul ei, întotdeauna va reda doar partea frumoasă a lucrurilor, pentru că e normal să se rămână cu aceste imagini în conștiința colectivă. Ce energie din 1859 este încă activă în politica românească de astăzi? Aoleu, ce era asta? Traficul de persoane, vinderea pe orice, liber la tot, luați de aici că e loc pentru toată lumea. Am spus-o așa mai voalat. Toate energiile ai spus, da? Da, Mulțumesc. cu plăcere. Ce secret al unirii trebuie relevat acum pentru vindecarea colectivă? Niciunul era să zic, le-am spus pe toate, ce să mai spune în secret? Mă fac să... Nu te dai provocată, nu? Păi dacă din moment ce mai le-am spus, mai e vreun secret? Eu știu, poate ți-ai mai lăsat acolo Eu nu. ca motiv de a... Aoleu. Da, secretul? Că Alexandru Ioan Cuza este încarnat? Ca și spirit? Da. Ghici unde? La Moscova. Foarte tare asta, cum am văzut și eu. Asta chiar da secret. Nu este frumos să-mi citești gândurile sau să-mi citești întrebările. Scuză-mă pe mine, asta mi-e talentul. E mișto că am descoperit asta. Uite, nu știam, eu n-aveam secrete. Ei au! Bine. Ce personaj istoric îți transmite telepatic un mesaj pentru generația actuală? Păi ar trebui să mă conectez cu vreunul. Mie nu mi-a transmis nimeni nimic, pentru că eu nu mă conectez cu egregoare, cu conștiințe, cu nimeni, cu nimeni. Eu doar observ, eu nu mă conectez. Că altfel n-aș reda totul așa de lejer. Aș intra în energia Redai conexiunii. ca observator doar, nu ești. Nu vine nimeni să transmite decât dacă chemăm pe cineva. Eu nu văd niciunul care sare pe aici și să zică vreau eu să vă transmit să faceți ceva pentru voi. Îl putem chema? Alege tu? Alexandru Ioan Cuza. La Lasă-mă în 3, pace, e la Moscova și el. îl Nici face chemă? cu...
Și dacă deranjezi oamenii și tu acum, omul trăiește bine, mersi, bea și el o cafea. Bine. Deci hai că mai făcut să râd maxim. Dacă era vreun decedat, mai ziceam, dar ăsta trăiește. Deci îmi place maxim că trăiește la Moscova. Ai intrigat pe toți. Populația, da. Păi de ce? Că s-a încarnat omul. Acum avea și el tot dreptul și uite cum face karma, cum își joacă niște... Uite cum te duce karma fix la Moscova. Dar stați că acum mă uit unde este. Nu este în niciun birou politic, este muncitor. Se vede când se duce la metrou. Nu are bani. Păi, ce înseamnă cum îți vine soarta înapoi? Cum ți se joacă? Uite, vezi? Își plătește. Bine, poate mai are omul în dreptul lui, în linia lui temporală și alte plăți karmice, nu doar pe cea cu România, dar se percepe ca și cum este cumva bântuit, să zicem, de în nopți de coșmaruri cu anumite situații de când a trăit pe vremea aceea. Hai că n-am lăsat misterul așa. Să se creadă că mamă ce șmecher a ajuns Ai ăsta iarăși. întredeschis un pic, dar Pe la Moscova acolo. Nu, n-are bani să știți, n-are bani. a fost nevoit să plătească, da? Datoriile Da. Asta e? acumulate. Da. Tezaurul, nu? Să știi că nu numai el, toți care în vremurile de atunci au semnat și se percepe acel sânge, că e o semnătură cu sânge, să ne înțelegem, în aderența în lojele masonice, în acceptul interferenței reptilului de pe zona asta. Totul s-a vândut cu sânge, iar toți care au fost atunci în, să În spunem, scena politică. în scenă, cumva mai mult sau mai puțin își plătesc datoriile karmice în dreptul lor. Fiecare în dreptul lui. Pentru că nu vii doar cu bagajul din țara, din vremea respectivă, poate mai au un background și altele din linia lor temporală. Fiecare și le știe pe ale lui. Unde în România modernă simți ecoul celor mai puternice rezistențe din 1859? Ce să simt că s-a întrerupt ceva și n-am auzit. Rezistența, Așa. Ce rezistență? unde în România modernă simți ecoul celor mai puternice rezistențe din 1859? La nivel de ADN se simte. Acolo se simte. Pentru că acolo sunt ecourile, în ADN-ul respectiv. Nu vorbim de România, de spațiu teritorial, ci vorbim de ADN-ul fiecărui român în parte. Acolo în ADN există informația și ecourile și rezonanță. Acolo se simte. Presiunea. Bine, Elena, la 3 te deconectezi de la această tematică. 1, 2, 3. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5.
simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai venit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interne. La revedere, numai bine! La revedere!